spatele fiecărui om bogat sau sărac, celebru sau nu, se află un dascăl. Iar primul dascăl care ne sculptează caracterul și sufletul este neîndoielnic învățătorul. Vineri a fost sărbătorită ziua profesorului cu flori, aplauze și, bineînțeles, muzică bună. Peste 2000 de profesori s-au adunat la Palatul Național Nicolae Sulac, unde au fost felicitați de cei mai iubiți copii, dar și de artiști. Oare și amintesc vedetele noastre de prima învățătoare? Prima mea profesoară se numește Galina Roșcovan și îi transmit salutări. Este răposatul Boris Maximovici Sokolov, care a fost primul meu profesor de acordeon. Primul dascăl este cel care se memorizează pentru întreaga viață. Se numește doamna Ala, să-i dea Dumnezeu multă sănătate. Se numea Valentin Ciobanu, care nu mai este în viață astăzi și care a descoperit talentul pe care îl moștenesc. Din spusele profesorilor, nu au preferințe, mizează doar pe cunoștințe. Un căpățânat, altul foarte cu minte, unul îndrăzneț, altul neliniștit, unul curios, altul ambițios, altul șotivos. Toți sunt drăgiți, absolut toți. Sunt învățătoare la clasele mici și îmi pare că 4 ani din viața lor e o comoară. Orice elev, student e nezbâtios și face șotii. Așa au fost și artiștii noștri, dar din spusele lor, aceste nezbâtii erau iertate. Am fost și cu minți, am fost și sârguincioși, am făcut și pe alocuri și nezbâtii, am și copiat. Vorba de un alt elev care a venit la examenul de vioară fără de vioară și s-a pornit acasă să ia vioara și din nou a uitat și a venit iarăși fără vioară. Făceam mii de pozne și mii de probleme profesorilor și părinților la fel. Ziua profesorului în fiecare an este sărbătorită cu multă voie bună, flori, cadouri și, desigur, reușitele discipolilor lor. Anul acesta nu a fost o excepție. Astăzi avem flori, sunt în culise, pe care o să le dorim profesorilor noștri care sunt în sală. Bomboanele noastre sunt melodiile cu care am venit astăzi, da, dedicate profesorilor. O să indulcim cu melodii frumoase. Eu mi-am făcut studiile în Orhiei satului Zvoare și neapărat când merg acasă o să le duc și acea cutie de bomboane despre care vorbești tu, pentru că aici nu mi-am văzut niciun profesor în sală, dar țin să îi felicit pe toți cei prezenți care pun umărul ca să creștem noi oameni adevărați. Eu cred că bomboanele sunt ochii lor, zâmbetele lor, nu cutiile. Nu hârtiile. Din partea elevilor iubesc un singur cadou, învățătură excelent. Dragi profesori, vă aducem sincere felicitări cu ocazia acestei zile. Să fiți mereu sănătoși, energici și fericiți. Le doresc răbdare și multă, multă sănătate. Anii trec și ne trecem și noi. Ajung și ei la o vârstă, dar Dumnezeu să-i păzească. Și ne închinăm până la pământ pentru toți profesorii noștri. În fața tuturor. Mult.